Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca acest joculeț pe care îmi place. Și acum o să ne alegem un șerpișor. Ce drept o să-l aleg pe ăsta. Îmi place foarte mult culoarea roz, pardon. Și haideți să jucăm acest joculeț. Pentru episodul acesta vreau să strângem un like, fiindcă nu prea se strânge like-uri și m-am gândit că o să vă abonați și o să cer așa mai câte puține. Că știți cum e, dacă ai cere 1.000.000 like-uri. Ok. Acum trebuie să luăm multă mâncare. Dacă nu știți jocul ăsta, trebuie să-l instalați și voi și o să vedeți că o să vă placă. Super, mă scuzați dacă nu o să mai vorbesc așa că... Da. Bum, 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 bum. Ui! Oh, ce mișto e ăla verde, o să mi-l iau și eu. Am murit. Ok. Adem mâneci. Ui! Wow. Super. Iar am murit. Incredibil. Bun. Aici ce-o fi? Oh, mici. Mor. Se bagă albăstrilă ăsta. Ce mișto.
Perfect, o luăm pe aici. Și așa. Ce îmi place la jocul ăsta că e așa, nu știu. Și când pierzi și așa, și așa, și așa. Și e foarte amuzant. Ui! Și ne ducem! Ah! Vine, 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 vine! E! No! Ba de mine! Așa mă cheamă pe mine Emilia. Da, nu să ne jucăm jocul acesta. O să ne jucăm un alt joc. Ce joc să ne jucăm? Ce joc să ne jucăm? Acest joculeț pe care l-am instalat eu. Și acest joculeț o să ne jucăm, fiindcă, da. Ui, trebuie să ne îmbrăcăm. Da, partea a doua. Un joc de partea a doua. Lovely. Stunning. Ce mișto. Ați părut portocaliu. Trendy. Și scrieți în comentarii ce fel de jocuri vreți să mai mă joc. Fiindcă e foarte frumos. Classy. Da, așa aș fi dat și eu. Tot la păr și la pantofi. Am luat nota 10, 8 și 9. Dar ce mișto e că bagă mâna în păr și dă așa într-o parte. Da, jocul ăsta nu-mi place. Bun. Aici. Hai să ne instalăm totuși.
fiindcă o să avem un joc nou. Și ne instalăm și jocul ăsta pentru băieți, ok? Și de clipul ăsta o să mai dureze decât 5 minute, fiindcă nu o să-l facem imens. Da, imens. Hai că da. O să mai dureze decât 2 minute. De 12 minute. Eu sper să vă placă, adică videoclipurile mele. De ce să nu vă placă? Sunt chiar foarte frumoase. Pum, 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 pum. Instalează-te că mă omor cu zile. Jucați. Jucați. Ui, jucăm. Oh. Wow. Chiar nu înțeleg jocul. Oh. Wow. Oh. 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 Da. Cam acesta a fost. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și eu am fost Emilia și v-am pupat. Pa!